Deggendorf, Straubing, Plattling sunt câteva mici localități din sudul Germaniei, aflate între Passau și Regensburg, în care tu, călător venit de aiurea, nu ai sentimentul că te afli la distanță de o mare metropolă. Frumusețea străzilor, casele îngrijite și pline de flori, cultul pentru vechea arhitectură, felul în care ea intră în armonie cu modernul, magazinele mici și cochete, supermarketul, locul unde găsești tot ceea ce îți poți imagina, aglomerația de autoturisme, ultimul tip, toate acestea te fac să ai credința că te afli în centrul lumii și nu te înșeli. Trăind mai mult aici, descoperi firescul cu care oamenii își leagă obișnuințele cotidiene de întregul mapamond. Prin turism, cultură sau economie, lumea vine sau pleacă de aici. Am stat în această atmosferă 10 zile și totul începea să capete alte dimensiuni. Raporturi umane civilizate, punctualitate, interes, chiar și pentru cultură, la acești oameni cu timpul atât de drămuit. Am venit la Deggendorf împreună cu operatorul Florin Orezeanu, invitați de Eliana Axinte, pe care o cunoșteam din țară, sculptoriță cu un debut promițător și confirmat de-a lungul anilor. De peste 10 ani ea trăiește în mediul german, în această mică localitate aflată, așa cum ați văzut, pe malul Dunării. Nu este nevoie să mărturisesc încărcătura emoțională a revederii. Vrei să spui mult, să faci pe cel de alături să te recunoască în tot ceea ce ai fost, dar și în ce ai devenit. De aceea, în asemenea momente, se arată mult, se circulă într-un ritm alert, dintr-un loc în altul. Așa s-a întâmplat și cu noi, însoțind-o pe Eliana Axinte în drumurile ei zilnice, descoperind aceeași persoană activă, mereu implicată, mereu deschisă în afară, așa cum foarte des mărturisea. Chiar a doua zi ne-am aflat la Straubing, un orășel din apropiere, unde își petrece aproape fiecare weekend împreună cu grupa ei de ceramiști. Într-o modernă fabrică de cărămide se lucrează intens, într-un atelier improvizat. Lucrări de mici sau mari dimensiuni, oameni de vârste sau profesii diferite, pe care ea a strâns în preajmă, se întâlnesc, făcându-i să descopere o altă dimensiune a existenței, cea a relaxării active, dar mai ales cea a descoperirii formei. Am recunoscut imediat atmosfera din atelierul său din București, mic, dar mereu plin de lume, mai ales de tineri care trăiau și învățau în preajma ei și care acum, majoritatea, își construiesc un destin artistic propriu. Tenacitatea, seriozitatea însoțesc întotdeauna performanța, de care aici putem vorbi. În doar câțiva ani s-a format o comunitate artistică, se deschid cu regularitate expoziții, uneori însoțite de concerte. Dar mai ales, mulți oameni și-au descoperit vocația. Puși în situația de a face, ei reușesc din ce în ce mai bine, au o nouă dimensiune prin care percep lumea. Reîntorși în Deggendorf, am fost oaspeții doctorului Udo Ebner. Pe o stradă liniștită, o casă de dimensiuni impresionante, clinică particulară și locuința familiei, în spatele căreia descoperi grădina, locul cu siguranță preferat pentru relaxare al celor care stau aici. În afara unei ambianțe naturale, întreținute cu grijă, particularitatea acestui loc este dată de lucrările de artă. Cu excepția uneia, toate aparțin Lianei Axinte. Portretele ei, realizate în teracotă, atât de personale și remarcate încă din țară, se află și în Germania. De asemenea, găsim aici, așa cum am văzut, 2 lucrări în lemn de mari dimensiuni, care ne amintesc de plăcerea ei de a lucra în dimensiune monumentală. Liana Axinte, ne aflăm la unul dintre prietenii tăi și am putea spune și unul dintre colecționarii tăi, nu? Sigur. Aici în Deggendorf. Este unul dintre colecționari și, de fapt, primul meu colecționar. Adică primul care m-a ajutat de când am venit în Germania. O să te rog să-i și prezinți. Doamna Annemarie Ebner, domnul doctor Udo Ebner
care au un praxis de ginecologie, care în ultimii ani funcționează în mod foarte special și unic în partea asta a Bavariei pentru reproducere artificială. În laborator lucrează dr. Frida Bernhardt, venită din România, una dintre cele mai apropiate colaboratoare ale doctorului Ebner. În grădină se află aproape în exclusivitate, cu excepția unei singure lucrări, numai lucrări Liana Axinte. Cum ați ajuns, domnule doctor, la lucrări și să preferați pe Liana Axinte? Din întâmplare, colecționez de regulă opere de la oamenii pe care îi cunosc, cu care ai relații, pe care i-ai cunoscut personal. Operele lor le strângi cu mai multă ușurință și le prefer celor pe care nu-i cunoști. Portretele tale aflate aici au trimitere directă. Înțeleg, sunt personalități, prieteni de aici, din Deggendorf. A fost ideea lui să facă o colecție de portrete ale oamenilor importanți din oraș și sunt o parte din portrete de familie, 2 sau 3. Chiar dacă este așezat pe malul Dunării, Deggendorful este înconjurat de păduri. Casa Lianei Axinte se află la poalele unui deal. Drumul din pădure duce către o veche biserică din secolul al XV-lea, spre un loc unde se deschide o frumoasă panoramă asupra întregii zone. Aici gândurile se limpezesc, se așează. Se poate spune că nu fac parte dintre artiștii care reproduc și proiectează o cultură totalitară, în cadrul unui segment, stat sau chiar religii, ci mă aflu pe suprafața complicată a lungilor care refuză granițele, aici vezi totul în același timp, spune Liana Axinte. Într-un peisaj minunat, în care, fără să vrei, îți amintești de Thomas Mann, se află clinica Bavaria. Și aici, personalitatea Lianei Axinte a adus ceva nou. Laborator, atelier, cabinet, ceva din toate acestea este locul unde ea se întâlnește cu cei pentru care se fac eforturi considerabile de a putea fi reintegrați în societate. Se face aici terapie prin artă. Pe parcursul timpului petrecut aici, am avut un scurt dialog cu domnul Zimmermann, administratorul șef al clinicii, care ne-a vorbit despre organizarea ei. Clinica Bavaria anul trecut a aniversat 5 ani, acum are 6. Care este capacitatea clinicii? Clinica are 500 de paturi împărțite astfel, 250 de paturi neurologie, 200 ortopedie și 50 medicină internă și psihosomatică. Pentru o clinică de reabilitare este un așezământ relativ mare. Totul este subvenționat de stat aici? Nu, este o clinică privată. Trebuie să mărturisim că pentru noi a fost o experiență unică. Despre felul în care se lucrează cu pacienții, diversitatea metodelor, condițiile și, nu în ultimul rând, calitatea personalului, ar mai fi încă multe de spus. Acasă înseamnă de cele mai multe ori reculegere. Desenează, scrie, ascultă muzică, rememorează amintiri. Mă liniștește faptul că orice punct din lume, arta îl transformă într-un centru sau un centru într-o periferie. Spune Liana Axinte. În general, în lucrările sale, Liana Axinte explorează într-o manieră modernă câmpul de posibilități oferit de relația tradițională dintre volum și spațiu. Frumusețea lor se bazează pe rezultatul unui principiu armonic
și în aceeași măsură pe materialul folosit. Colaborarea ei din anul 1979 cu regizoarea Cătălina Puzoianu la realizarea spectacolului Till Eulenspiegel a constituit o premieră. Marionetele realizate de ea au însemnat, așa cum mărturisește, depășirea unei bariere. Și aici ea alege calea portretului atât de caracteristică pentru a realiza acel tur de forță în universul psihologic al unei legende din secolul al XVI-lea. Raportarea la depozitele tradiționale a fost întotdeauna pentru ea un act necesar în elaborarea imaginii, iar pe parcursul anilor, aria culturală cu care comunică s-a extins. Am putea spune că drumurile ei europene erau previzibile. Deschiderea spre zone culturale multiple face parte din natura sa. Lucrările ei par a se naște din lumi arhaice, cotidianul și sacrul se suprapun, iar în relația cu spațiul descoperim armonia unor raporturi firești, dar și traseul ascendent spre ordinea supremă. În aceeași manieră a gândit și marea pictură albastră de la Banca Sparkasse din Deggendorf. Iată ce ne declară arhitectul acestui proiect, domnul Gollwitzer. În mod special, în această încăpere a existat o mare dificultate. Sunt doi pereți de sticlă și prin ei se văd foarte multe, acoperișuri, un oraș întreg, culori, iar pentru a pune ceva în fața acestor lucruri a fost foarte dificil. Am discutat foarte mult despre cât de reținuți trebuie să fim în alegerea culorilor și în motivația grafică. Și cred că ceea ce vedeți aici este o reținere foarte plăcută, care a fost creată și care nu intră în concurență nici cu exteriorul, cu orașul, cu acoperișurile și care acționează favorabil aici în interior. Angenehme Zurückhaltung geschaffen wurde, die nicht in Konkurrenz geht mit diesen lebhaften Außenbereichen, die ja auch ganz kräftig in diesen Raum hereinwerfen. În acest mediu de mare austeritate, așa cum este sala de consiliu a unei bănci, lucrarea Lianei Axinte ne plasează, am putea spune, la polul opus. La prima vedere, fragilă, fluidă, cu o accentuată dinamică interioară, ea induce privitorului, în pofida aparenței spontan jucăușe, o forță bărbătească a liniei, a formei, a gestului consumat cu degajare și energie pe întreaga suprafață. Compunerea imaginii face posibilă trăirea din timpul lucrului, modul în care ea se încheagă o face comunicabilă. În lucrarea ei, pictura este invocată ca scriere iluminată, vitalizată. În acest caz, obsesia fundamentală rămâne mișcarea, care mai mult ascunde decât arată, motivul fiind doar un mijloc de control asupra ceea ce face. E important să știi principiul lucrului meu, adică faptul că nu este numai ceea ce se vede, ci mai este și ceea ce nu se vede decât prima, a doua, a treia oară când intri într-un cadru în adânc, până în adânc. Adică sunt lucruri unele între altele. Și așa eu pot să le decodific. Și vreau să le decodific pentru o înțelegere, pentru a da o înțelegere pe care o știu eu a lucrului respectiv, în afară de forma exterioară, care poate să placă, să aibă o anume influență prin culoare, prin formă. Un alt sediu al băncii Sparkasse se află la Plattling. Aici, în mai multe locuri, regăsim lucrări semnate Liana Axinte. Pentru noi, mediul este nou și surprinzător. Ceea ce vedem nu mai corespunde imaginii noastre, banca elegantă, dar apăsătoare și distantă, așa cum o cunoșteam mai mult din filme. În fața noastră se desfășoară un spațiu modern, util, luminos, chiar relaxant, beneficiind de toate dotările, pentru clienți, dar și pentru angajatul ei. Iar condițiilor li se adaugă ambianța, care este cea a lucrărilor de artă.
este artă care are de spus într-un anume fel, adică nu poate să fie atât de directă, pentru că nu ține numai de formă. Iar eu, într-un început, vin dintr-o școală unde forma are foarte mult de spus. Și este o transformare a mea din formă în din formă în transformarea formei, în refacerea formei, sub alte direcții de cunoașteri interioare, spunem. Asta ar fi un titlu chiar. Cunoașteri interioare. Există o temă generală, tema a crea o unitate din bucăți. Intenția a fost, de fapt, ca o lumină care zboară, omul cu aripi. Omul cu aripi, omul cu aripi, cam așa. Există acolo o semânță ca un înger cu o aripă. Sau, mă rog, o aripă e foarte clară, semânța galben. Semânța de grâu galben. Colorul este vasul cu apă. Este unul dintre motivele iubite de mine foarte mult. Să fii prea plin, asta, să fii prea plin, să vezi pe din afară, întotdeauna. Asta este vasul cu apă. Și foarte mulți ved o figură ancestrală. Un protac, adică toți ochii ăștia îi duc la ideea că ar fi o broască mare, pe peretele lui mare și mai colorat. Sunt iarăși înaripați, sunt de fapt toți înaripați. O ființă umană care saltă și zboară în același timp. Și care ține, adică conduce o căruță care este purtată de un cocoș. Și toată povestea asta, acestor ființe, se întâmplă către un drum, pe un drum către o ființă care are o distanță vis-a-vis de el. Adică este o nevoie de a ajunge la această ființă plină de putere misterioasă și fabuloasă. Părăsind acest univers fabulos, turnul cu scări aflat în exterior poartă și el amprenta Lianei Axinte. Aici este mai evidentă relația dintre context și operă, dintre contextul natural și cel cultural, dintre ansamblu și elementele lui subordonate. Ea urmărește acum să pună în valoare exteriorul clădirii, să scoată din monotonie un element constructiv, așa cum este turnul scărilor, articulându-l în ambianța generală a arhitecturii și a străzii. Întâlnirea este aici foarte strânsă între abstract și concret. Concepția ei plastică s-a bazat acum pe forma geometrică, pe repetiția elementelor, pe o construcție a cărui echilibru și ritm este dat de raportul formă-culoare. Ca orice artist care are experiența monumentalului, nu i-a scăpat din vedere posibilitatea că de la etajul al doilea al clădirii, privitorul vede concomitent ambele lucrări, cea din interior și partea superioară a turnului. Vedem astfel cum forma și culoarea, tranșante și elocvente în exterior, își păstrează energia, dar își modifică expresivitatea, percepându-le însă acum ca două părți ale aceluiași ansamblu.
Lucrările Lianei Axinte le-am întâlnit în mai multe locuri aici în Deggendorf. Clădirea noii primării este remarcabilă atât ca arhitectură, dar și ca dotări și ambianță. Sala de consiliu în mic amintește de cea a Consiliului Europei de la Bruxelles, iar alături câteva piese de muzeu povestesc istoria localității. Birourile, sălile de așteptare, holurile sunt decorate cu lucrări de artă. În general, totul este gândit pentru a fi util, plăcut și relaxant. Deși extrem de ocupat, domnul Joseph Paul Billmeier, viceprimarul Deggendorfului, ne-a primit pentru câteva minute. Eram invitații primăriei ca semn al prețuirii pe care îl poartă compatriotei noastre. Amabilitatea gazdelor și interesul nostru de a ști cât mai multe a făcut ca discuția să se prelungească. Spicuim câteva lucruri din cele aflate aici. Cine vine în vizită la Deggendorf este întâmpinat cu brațele deschise. Prima impresie contează foarte mult și dorim să avem un oraș care să fie iubit. În ultimii 11 ani am investit foarte mult în manifestările culturale. Aici s-au concentrat eforturile noastre. Am deschis biblioteca, muzeul și un muzeu de artă meșteșugărească, o sală de expoziții unde se dau și concerte. Pe o porțiune de 1 milă din centrul orașului am realizat un pasaj pietonal pentru a conserva mai bine vechea arhitectură. Tot ceea ce v-am spus se află în centrul orașului, astfel ca vizitatorul interesat de cultură să poată privi totul, să aibă totul la îndemână. Vrem să facem ca cetățeanului să-i fie mai ușor. Spun asta pentru că a înțelege tabloul de ansamblu al activității noastre. În 1991 am construit primăria nouă, pentru că până atunci ea funcționa în 8 clădiri și doar 3 erau ale primăriei. Asta presupunea și mulți timp morți în contactul cu cetățeanul. În cadrul noii primării am organizat servicii publice, ceea ce înseamnă că aici cetățeanul poate rezolva tot ceea ce are de făcut. Întrebat despre interesul primăriei pentru a realiza lucrări de artă monumentală, domnul Joseph Paul Billmeier ne-a spus: trebuie făcută diferența între clădirile de stat și cele private. Când o clădire este înfrumusețată de proprietar, el este responsabil. În privința clădirilor publice, până acum câțiva ani, ele se făceau din banii statului. Era un impozit, arta în construcții se numea. Acum, atunci când finanțezi o clădire, trebuie să finanțezi și arta. Există o activitate culturală intensă aici la Deggendorf. Vrem să dăm posibilitatea tinerilor artiști locali să-și demonstreze valoarea, dar am avut din când în când și artiști din alte părți. Despre lucrările Lianei Axinte pot spune că ele sunt de aici și de pretutindeni în același timp. Relieful aflat într-un alt spațiu al băncii Sparkasse din Plattling pare să ilustreze cel mai bine acest lucru, aducându-ne aminte că pentru ea, pământul ars, teracota, este un material definitoriu. Pământul are valoarea spirituală a morții, printr-o ardere definitivă, fără transformare esențială prin foc. Humana teracota, nota undeva. Lucrarea te reține prin dimensiuni. Este spectaculoasă această înlănțuire de forme, de volume, iar mesajul ei te conduce în zona lucrurilor fundamentale, acolo unde binele învinge obligatoriu, păsări și animale fantastice alcătuiesc o lume fără de care omul nu ar putea exista. Și aici, ca aproape întotdeauna în lucrările ei, regăsim întregul format din părți și simțim, ceea ce nu se vede cu ochiul liber, energia căruia acesta îi se subordonează. Lupta cu materialul linear și cromatic este doar masca unei acerbe lupte cu sine. Lucrările sale sunt documente ale metamorfozelor succesive, ale fluxului mișcării, iar motivele, așa cum am mai spus, sunt doar un mijloc de control a ceea ce face. Privind retrospectiv în acest periplu german, am descoperit în Liana Axinte artistul total, cultivând cu lejeritate diverse mijloace de expresie plastică.
teracota, pictura, lemnul, suprafața plană sau volumul, în dimensiuni variate, de la monumental la lucrări de interior. Faptul de a nu se fi cantonat într-un singur gen artistic constituie maximul de efort care deschide limbajul său cultural către medii și lumi diferite. Ultima lucrare pe care o vom prezenta este tot o lucrare de artă monumentală, aflată în sediul băncii Sparkasse din Plattling, secția Credite. Este vorba de un mare mozaic cu pictură, un perete de 5 metri lungime și o înălțime de 2,5, realizat în anul 1992. Creativitatea artistei și-a spus cuvântul cu fiecare nouă lucrare, în funcție de spațiu și mai ales de ambianță, de modalitatea tehnică pe care o abordează. Această grădină dă personalitate unui spațiu destul de auster și nu foarte generos ca dimensiuni și luminozitate. De aici preferința pentru pietrele de mozaic multicolore, cu zone concentrate de maximă strălucire, în alternanță cu cromatica reținută a zonelor interioare. Există în toate lucrările Lianei Axinte, indiferent de tehnică, o anume sobrietate, sentimentul de a nu fi dat totul vederii, ceea ce există este doar poarta spre ceea ce nu se vede decât cu ochii minții. Omul este proiecția luminii pe pământ, este unitatea tuturor valorilor într-un alfabet. El are capacitatea de a se deschide în toate direcțiile, de a capta și de a reda. Acestea sunt gândurile care revin mereu în dialogul cu ea, în scrierile ei. Prin actul artistic, ea cuprinde în cercul culturii totalitatea realității. Locul și omul sunt două sintagme definitorii pentru concepția ei artistică. Locurile au propriile lor întâmplări spirituale, ele influențează ființele și poartă în sine energii care capătă cu timpul în istoria omenirii o anume imagine, un fel de grafică a locului, căci ceea ce se vede și se poate defini sunt concentrări de energii multiplicate la infinit pe planetă, conțin ele însele o multiplicare a subiectivului universal pe un plan universal obiectiv. Nota undeva. Nevoia de teoretizare merge în paralel cu lucrul din atelier, cu nevoia de comunicare, cu energia cu care organizează expoziții, întâlniri între artiști de diferite profesii, din țări diferite și de unde românii nu lipsesc niciodată. Zilele petrecute la Deggendorf nu au fost ușoare și uneori nici foarte plăcute. A trebuit să treacă un timp pentru a decanta un material extrem de divers și de bogat. Filmul acesta este radiografia unei existențe pe care am încercat să o descifrăm în desfășurarea ei diurnă. În cazul Lianei Axinte, am putut constata preocuparea continuă, efortul de a adecva limbajul artistic unor idei filozofice care îi condiționează opera. Materializarea concretă aparține ca structură formală unei sintaxe ce rămâne imobilă între structura arhetipală și dimensiunea imediată a existenței culturale. Creația sa, așa cum am putut constata, este deschisă unui vast câmp de idei și, totodată, spre un larg câmp de forme de manifestare. Faptul că ea cultivă aproape toate modalitățile de expresie plastică argumentează încă o dată lipsa ei de prejudecăți, căutarea permanentă de a adecva limbajul plastic, de a-l folosi ca pe un instrument în a da conturi propriilor idei.